Mănăstirea Sfântul Ioan Rusu a luat ființă la 1 noiembrie 2008 pe ruinele unei foste unități militare a Poliției de Frontieră Giurgiu și de atunci încoace a devenit loc de pelerinaj pentru zeci de mii de credincioși din aproape toată țara. La Slobozia de Giurgiu astăzi s-a sărbătorit hramul mănăstirii, prilej de sfințirea a noii biserici din pădurea de stejar seculari. La sfânta sărbătoare, cu numeroși pelerini sosiți și astăzi, pe jos, cu autoturisme sau zeci de autocare, a fost prezent și deputatul giurgiuvean Florian Nicolae, politician care, alături de familie, a avut o contribuție esențială la ctitorirea mănăstirii Sfântul Ioan Rusu. Pe lângă participarea la evenimentul de astăzi, politicianul giurgiuvean a mai avut un scop. Să felicit pe vrednicii preoți. Să urez tuturor giurgiuvenilor să le fie de folos rugăciunile în această zi sfântă și cu toții să credem în pace și în dăruire și în iubirea aproapelui. Biserica sfințită astăzi este cea mai nouă construcție din mănăstirea de la Slobozia și poartă hramul Sfântului Ioan Rusu, dar și cel al Sfintei Xenia și a Preacuvioasei Sfinte Parascheva.